Despachetez un TCL model 40S 5400AX1. Se pare că este asamblat în Polonia. Caracteristicile menționate pe cutie se referă la faptul că este un Android TV. Ca și rezoluție suportă Full HD. Are pe partea de hardware un panel dotat cu micro-dimming. Pe partea de sunet este cu Dolby Audio. Acum, curiozitatea va fi dacă suportă DTS sau doar Dolby Digital. Are Chromecast built-in, ceea ce înseamnă că putem reda videoclipurile de pe YouTube direct pe televizor, într-un mod foarte simplu. Google Play, iar comenzi vocale suportă prin Hey Google ca parte a Google Assistant. Seria S54 o găsiți și în varianta de 32 de inch, mai exact 32S5400A, care este un televizor cu rezoluția doar HD Ready, și varianta 32S5400AF, care este varianta de Full HD. În partea superioară a ambalajului găsim cele două suporturi. Accesoriile livrate. Acest televizor, adică cel prezentat, este de vânzare la preț redus. Mai multe informații puteți afla din linkul din descriere sau din primul comentariu al acestui video. Dacă nu sunteți interesați de acest model, nicio problemă. Abonați-vă la canalul meu de YouTube și veți avea ocazia să cumpărați la preț redus alte modele de televizoare prezentate. Pentru instalarea bateriilor se dă jos tot capacul posterior, iar cei de la TCL și-au branduit propriile lor baterii. Telecomanda lungă cât o zi de post. Mi se pare un pic și inutil prin faptul că deja aici sub aceste butoane putea să fie o dimensiune mai rezonabilă. Cum am văzut și în cazul altor branduri de televizoare, activarea funcției HDR, adică High Dynamic Range, retrogradează televizorul din clasa de consum F în G, și anume creșterea consumului de la 40 de kWh la 1000 de ore la 60 de kWh la 1000 de ore. Suporturile au în partea de jos un cauciuc aderent, util dacă este pus direct pe masă. Manual de utilizare în limba română pentru cei interesați, însă este vorba de efectiv 3 sau 4 pagini în care se explică strict funcționalitățile de bază, și anume reglarea volumului, eventual schimbarea canalelor și atât. Nimic de partea smart, și anume tot ceea ce oferă un Android TV. Totul este pus la loc în așteptarea viitorului cumpărător al acestui televizor resigilat. Și am păstrat suportul pe care îl voi monta în cele ce urmează și telecomanda pentru a face tutorialele următoare. În ceea ce privește montarea suportului, observați această săgeată de orientare care arată și care probabil trebuie să fie în același sens cu săgeata care este așa, indicată aici. Așadar, suportul vine aliniat în felul următor, pentru că are și un ștuț care îl aliniază. Iar acum doar punem holșuruburile. Acest televizor are un consum tipic de 75 de W. Montarea pe suport de perete presupune folosirea unui standard VESA 10 pe 10 cm. Pe partea de conectivitate avem un port USB la care putem conecta un hard disk extern pentru a accesa conținut multimedia, conexiune la rețea prin port RJ45, intrarea standard de cablu TV, intrarea pentru tunerul DVB-S, adică satelit, ieșirea audio digitală optică, două porturi HDMI, dintre care al doilea este notat cu ARC, adică are Audio Return Channel, o intrare pentru un dispozitiv care folosește audio-video analog, deci dacă aveți ceva echipament mai vechi, și ieșirea pentru căști. Să știți că mai rar găsiți televizoare care să mai aibă ieșire pentru căști și vă dă posibilitatea să conectați la televizor o stație de amplificare pentru cei care doresc să aibă un sunet mai bun.
Totodată vă spun că abonarea la acest canal și dacă lăsați un comentariu acestui videoclip, puteți câștiga un convertor audio digital care transformă semnalul optic în semnal analog. Că tot vorbeam de sunet, după cum vedeți, profilul super bombat din partea de jos al televizorului are rol de a încastra aceste difuzoare. În partea inferioară al ramei găsim și acest buton de Power On-Off și probabil puteți regla volumul și schimba canalele. De altfel, pe ansamblu, televizorul nu are un profil extrem de subțire, însă în specificație zice că este frameless, adică ramă extrem de îngustă, ceea ce este adevărat. Însă tare mie că în momentul în care avem și imagine pe ecran, de fapt tot să existe o bordură. Avem și o folie de protecție pe ecran pe care desigur trebuie să o înlăturăm. Când televizorul este oprit, în partea inferioară siglei avem un LED care este destul de pronunțat și mă gândesc că se poate dezactiva din setările televizorului. Aceasta a fost despachetarea, urmează prezentarea părții smart al acestui televizor. Nu uitați, abonați-vă la acest canal, dați un like și un comentariu dacă aveți întrebări.